Bine ați venit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru ultima perioadă a lunii august a acestui an, perioada cuprinsă între 24 până pe 31 august. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Iar pentru cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal Tarot Flori de Loto, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă și abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Desigur, nu pot începe lectura nu înainte de a vă mulțumi din suflet tuturor celor care sunteți aici alături de mine, mă susțineți prin fiecare like, prin fiecare comentariu frumos, prin fiecare gest de apreciere și prin fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Dragilor, am ajuns și la finalul lui august. După cum bine știți, august nu a fost o lună oarecare. Încă de la început am spus că august este una dintre cele mai importante luni ale acestui an. Am avut deja eclipsa totală de soare din 12 august, care trebuie să vă spun că și-a pus amprenta și pe voi. De ce? A avut loc în Zodia Leu. Așa că voi, dragilor, începând cu această eclipsă totală de soare din 12 august, s-a activat puternic nu doar voi, ci toate semnele fixe, pentru că a avut loc în Zodia Leu, atât voi, Leu, Vărsător și Taur, ați simțit foarte intens această energie. În ceea ce vă privește, eu aș spune că această eclipsă de soare a pus accent foarte mult pe zona direcției voastre profesionale, a statutului vostru și posibil a schimbării drumului în viață, de ce nu? De data aceasta avem o eclipsă de lună, încheiem luna august în tandem cu o eclipsă de lună în Pești pe 28 august, iar cu această eclipsă de lună în Pești chiar formați un trigon și puteți resimți mai mult, nu știu, prin intuiție, prin emoție, va exista o nevoie ca voi să mergeți într-o direcție cu totul și cu totul nouă. Pot apărea în această perioadă călătorii, schimbări de plan, mai ales în contextul acestei ultime perioade din august, și sunteți împinși să ieșiți dintr-o poziție cu care voi v-ați cam obișnuit și să schimbați direcția, iar pentru unii asta se poate manifesta foarte concret prin drumuri, călătorii, schimbări de loc, mutări, sau poate pur și simplu printr-o intrare într-un context cu totul și cu totul nou. Iar voi, cum sunteți un semn fix, ideea asta de a te scoate din ceea ce deja cunoști și a te obliga să te adaptezi unor noi situații este destul de complicat, dar este ceva cu care probabil mulți dintre voi se vor confrunta în acest final de august. Acum, haideți să vedem și care este energia generală pentru dragii mei din Scorpion în perioada 24-31 august. Și avem un soare în balanță, dragilor dragi, cifra 7. Cred că mi-a mai căzut la Zodia Leu, dacă nu mă înșel. Dragii mei, dragi, echilibru cât cuprinde. De ce? Pentru că acest soare în balanță, poate unii dintre voi chiar aveți pe ascendent Zodia Balanță, cu atât mai mult, nu e obligatoriu, dar acest soare în balanță îmi vorbește de o perioadă care vă îndeamnă să aduceți așa mai multă pace în relațiile voastre, să evitați conflictele inutile, să vă deschideți inima așa către iubire, către conexiuni autentice, poate către o nouă relație, poate către o nouă prietenie, sau poate, nu știu, pentru să vă apropiați așa de cineva important. În altă ordine de idei, e ceva care vă aduce un dram de bucurie,
De asemenea, e o perioadă în care oferiți afecțiune, dar trebuie să alegeți cu grijă oamenii cărora le oferiți atât afecțiunea cât și încrederea voastră. Poate veți avea așa tendința către artă, către natură, către muzică, către eleganță, către micile bucurii ale vieții, de ce nu? Lucruri care în general vă pot hrăni sufletul și vă vor da așa sau vă vor reda, mai bine zis, starea de bine. Chiar dacă poate emoțiile, iubirea sunt foarte puternice în această perioadă, totuși nu renunțați la analiză. Analizați situațiile cu obiectivitate și bazați-vă atunci când trebuie să faceți alegeri, când trebuie să decideți ceva pe fapte, nu doar pe sentimente, nu doar pe emoții. Nu lăsați într-un fel sau altul dorința de a fi pe placul tuturor, da? Sau atracția asta pentru lasă-mă să nu vadă că eu sufăr sau stai să nu vadă că eu de fapt sunt necăjit. Deci atenția asta vis-a-vis de aparențele pe care le creați să vă îndepărteze de fapt de ceea ce contează cu adevărat pentru voi. Da? Pentru că acest echilibru vine atunci când alegi cu inima, dar și cu mintea, cu discernământ. Bun, haideți să vedem și ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Scorpion în perioada 24-31 august, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Dată, am spus, nu știu dacă zodia 7 vă spune ceva. Să știți că 7 este căutătorul. Da? Și are o energie feminină. Veți fi așa un pic mai sensibil, dar folosiți-vă mintea. Bun, haideți să vedem ce ne spune tarotul. Și avem magicianul, zodia Gemeni, avem asul de cupe, avem 7 de cupe, dar să vede cu atâtea cupe, un 9 de monede și surpriza perioade. Haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Scorpion, săptămâna 24-31 august, magicianul. Clarificăm magicianul. Cu arcanul vostru major. Clarificăm asul de cupe. Clarificăm 7 de cupe. Niște alegeri aici. 9 de monede, te rog. Clarificăm 9 de monede. Și clarificăm surpriza perioadei. Bun. Haideți să și vedem despre ce este vorba. Foarte concisă lectura voastră astăzi. Avem așa arcanul major, moartea, care, ce să vezi, vă reprezintă fix pe voi. Care duce direct la magicianul. Două arcane majore, deci pe plan profesional sau cu ce vă ocupați voi în viața voastră de zi cu zi. Avem transformări, avem lucruri importante. E o combinație foarte puternică pentru muncă și, sincer, eu aș vedea-o mai degrabă ca pe o schimbare de etapă, care vă cere să vă folosiți toate aturile voastre. E un capitol profesional care posibil ori s-a încheiat, ori pe punctul de a se încheia, sau modul în care lucrurile au funcționat până acum pe partea asta profesională se pare că nu mai pot continua la fel. Acum nu trebuie să fie neapărat că îți pierzi locul de muncă. Poate fi pur și simplu o schimbare a unei funcții, a unui proiect, a unui colectiv, a unor responsabilități sau, până la urmă, chiar dorința voastră de a face pur și simplu altceva. Toate astea duc la magicianul și aici apare partea foarte bună, pentru că după această încheiere voi nu rămâneți fără direcție, da? Pentru că aveți toate instrumentele necesare pentru a construi ceva nou. Că vă vine o idee bună, că aveți un proiect propriu, că
intrați într-o colaborare, printr-o comunicare foarte bună, un dialog cu cineva. E o schimbare de rol sau folosirea unei abilități pe care până acum voi nu ați valorificat-o suficient. Și pentru că sunt două arcane majore, eu aș vedea această combinație cu mult mai multă greutate, pentru că nu pare o simplă modificare de program sau o schimbare minoră. Pare practic o reașezare, da? Care schimbă felul în care voi vedeți drumul vostru profesional și am văzut și din punct de vedere astrologic se menționează acest lucru. E ca și cum moartea spune, gata, asta s-a încheiat și magicianul bun, acum ce pot construi cu ceea ce eu deja am. Da? E o etapă profesională care posibil să se încheie, dar tocmai această schimbare vă deschide vouă posibilitatea de a vă crea o direcție nouă folosind-vă propriile abilități și propriile resurse. Da? Eu nu o văd neapărat ca pe o pierdere. Chiar dacă aici posibil ceva să se încheie, totuși magicianul arată începutul în care voi poate vă luați puterea înapoi. De ce nu? Mergem mai departe, avem un as de cupe pe partea financiară și de unde vine de la o regină de bâte. La voi, bănuții dragilor, în această perioadă e posibil să vină ori de la relația voastră, de la perechea voastră, cu care voi aveți o legătură emoțional-sentimentală, cineva poate din zodii de foc, berbec, leu, săgetător. Avem cu această regină de bâte, există, dacă nu vorbim de o altă energie, există, și poate vorbim de voi, poate aveți ascendent în zodii de foc, aș spune că există capacitatea de a gestiona banii, de a vă gestiona resursele cu înțelepciune. Sunteți foarte creativi când e vorba de făcut bani în această perioadă. Vă organizați bugetul destul de bine. Nu știu dacă voi vreți să investiți în ceva, dar e ceva inspirat. E vorba de un plan care să vă aducă bani pe termen mediu. E o inițiativă în care voi puneți mult curaj, dar și multă pasiune, care duce la acest as de cupe. Voi e posibil să aveți niște câștiguri legate de domenii de-astea creative, care implică, nu știu, poate o anumită relație, poate că începeți să vindeți lucruri handmade, unii dintre voi, tot ce ține de creativitate. În altă ordine de idei, mai avem o variantă aici care îmi spune că această regină de bâte, mai ales dacă voi aveți posibil, poate legătură directă pe ascendent cu zodiile astea de foc, voi sunteți, știți să atrageți oportunități care să vă aducă bani. Aveți încredere în ceea ce voi faceți și, de asemenea, poate, cum am mai spus, reprezenta un personaj concret care joacă un rol important în finanțele voastre. Este ceva nou, este o șansă nouă care produce satisfacție, este un început care aduce un beneficiu sau chiar o situație financiară care vă face plăcere. Da? Așa că, ca să concluzionăm, avem ori o oportunitate financiară nouă care apare prin inițiativa voastră, ori o colaborare, nu știu, un proiect care pornește cu entuziasm așa și chiar poate deveni profitabil pe termen mediu, ori un ajutor sau ofertă venită din partea unei persoane din relația voastră sau din apropierea voastră cu energia acestei regine de bâte și, desigur, transformarea unei pasiuni sau unei abilități pe care voi o aveți într-o sursă de venit. Mergem mai departe. Cei care sunteți într-o relație, avem aici un 7 de cupe. De unde provine el? De la un rege de bâte. Se pare că predomină în lectura voastră de tarot zodiile de foc. Încă o dată, berbec, leu, săgetător chiar de 2 ori se repetă. Deci avem un rege de bâte pe partea relației.
care îmi vorbește de o relație puternică, o relație stabilă, o relație foarte multă energie, foarte multă pasiune. E posibil ca voi să fie nevoie să luați o decizie împreună importantă, în care trebuie să păstrați un anumit echilibru. Poate că chiar voi sunteți cei care încercați să mențineți acest echilibru în relația voastră, tocmai prin niște discuții calme, poate chiar mici compromisuri între voi, da? Vreți să vă construiți relația așa, încet, fără grabă. E vorba de un plan comun pe termen lung, care duce la acest 7 de cupe. E posibil ca totuși acest plan, această decizie importantă să vă pună un pic în ceață, într-un soi de confuzie în această ultimă perioadă, sau lucrurile încă nu sunt foarte clare. Și atunci împreună, știi, noi vrem să luăm o decizie, vrem să facem cu tare lucruri pe termen lung, dar de moment, cel puțin în această ultimă perioadă din august, lucrurile încă sunt vă pot crea confuzie. Vă pot crea confuzie și așa că e bine să nu vă lăsați așa purtați de tot felul de iluzii deocamdată. Cinstită să fiu, acest 7 de cupe parcă nu l-aș vedea în partea partenerilor voștri, ci mai degrabă la voi. De ce? Pentru că vedem clar, există relație solidă, există pasiune, dar cumva relația voastră se află în fața unei alegeri importante. Există aici cineva care pune pasiune, care are inițiativă, care are dorință să construiască ceva. Că sunteți voi, că e partenerii voștri, că sunteți ambii. E cineva hotărât, cineva activ, cineva care are deja o anumită viziune, dar pentru ca acel plan ăsta să funcționeze, trebuie găsit un anumit echilibru. Nu totul se face așa imediat sau exact cum voi vă doriți sau unul dintre parteneri. Și aici apare ori negocierea, ori apar anumite compromisuri, dar anumite sănătoase, da? Ca să nu ne înțelegem greșit. 7 de cupe, de ce spun că văd o zonă de nesiguranță, mai mult în partea voastră? De ce? Pentru că voi fiind un semn fix, când te obișnuiești cu un lucru, e foarte greu nu că nu ați face, că oricum voi faceți de-a lungul vieții foarte multe schimbări și foarte multe transformări. Dar asta nu înseamnă că este și ușor. Asta este caracteristica zodiilor fixe, cum sunteți și voi, cum e și zodia Leu, cum e și Vărsătorul, cum e și Taurul. Da? Eu n-aș spune că anulează 7 ăsta de cupe, anulează stabilitatea relației, nici pe departe. Dar poate să vorbească pur și simplu despre faptul că atunci când apare această decizie care are o miză destul de mare, voi începeți să vedeți toate posibilitățile și tocmai asta poate să vă facă să fiți confuzi. Pentru că voi sunteți foarte analitici. Da? Începeți să faceți tot felul de scenarii pentru acest viitor, pentru acest plan. Că e locuință, că e mutare, că e familie, că e bani, că e un proiect comun, că trebuie să schimbi stilul de viață. Da? Există într-adevăr o relație puternică, există un plan în comun, dar un pas important, care pe voi vă obligă să analizați mai multe variante, ceea ce vă poate aduce chiar și o ușoară confuzie. Acum, e acel moment în viață când Scorpionul poate să se înțepe singur cu propriul ac. Cei singurei avem un 9 de monede, ia să vedem. Un 9 de monede provenit de la un paș de cupe, o veste, un mesaj, ceva așa cu tentă romantică, tot așa apar și alte zodii posibil de apă, rac sau pești sau chiar voi sunteți. Cert este că aici cei singurei, aș spune că apar niște atracții, apar niște mesaje romantice de la cineva
care își exprimă interesul vis-a-vis de voi și posibil chiar să primiți, nu știu, invitații la evenimente sociale sau chiar la o întâlnire. Da? E o perioadă bună ca voi să fiți deschiși așa către noi experiențe la nivel emoțional și de ce nu să vă urmați intuiția, pentru că nouăle de monede vă aduce o stare de bine, să vă simțiți bine, chiar dacă nu sunteți voi chiar, poate v-ați obișnuit prea mult timp singuri și v-ați obișnuit poate să nu simțiți presiunea de a avea o relație. Tind să cred mai mult pentru cei care vă aflați în al treilea decan acest aspect, cei care sunteți născuți în perioada 12 noiembrie-21 noiembrie, da? Dar nu este obligatoriu. Dar aici eu văd cineva care își exprimă interesul. Acum depinde de voi ce faceți. Dacă vă place să rămâneți singuri ca până acum ca să nu simțiți voi presiunea pusă pe voi, sau din contră sunteți deschiși către această propunere, această invitație, această nouă șansă. Surpriza săptămânii vine cu un succes la nivel, mare atenție, la nivel, pentru unii poate să fie de obținerea unei diplome, a unei calificări, unui examen. Nu știu dacă zodiile de Pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn vă spun ceva vis-a-vis de o persoană tânără posibil sau o persoană cu un comportament juvenil așa, care va aduce o bucurie, va aduce o victorie, un succes. Pe de altă parte, pajul ăsta de monede, ca și surpriza perioadei, îmi vorbește de oportunități materiale destul de bune, un început practic în urma unui succes dobândit. Șasele de bâte vorbește de recunoaștere, de realizare, de apreciere, de o victorie, de un succes. Și ceva nou, în mare parte, ceva nou concret la nivel material. E clar că ceva a fost făcut bine, ca să spunem așa, cu această surpriză. Poate să fie și o confirmare, ceva concret, o propunere, o veste, care poate avea valoare, să știți, pe termen mai lung. Eu n-aș limita-o neapărat la bani sau la muncă, aș spune că apare o șansă după o reușită, o veste care să vă deschidă așa un drum nou, o ofertă, că e o propunere concretă, că e începutul unui proiect, că e, nu știu, poate o șansă de a învăța, de a te specializa, de a te dezvolta, sau poate chiar cineva care vine cu o intenție serioasă, dar care încă e oarecum la început. În cazul acesta să știți că pajul nu e o carte de final, pajul culmea e o carte de început, adică de continuitate, este mai degrabă, uite, aceasta este șansa, acum trebuie să o crești, da? Trebuie să o continui. Haideți să vedem care este mesajul pentru voi, dragilor, din Scorpion în perioada 24 până pe 31 august, din oracolul Yin și Yang. Care este mesajul pentru dragii mei din Scorpion? Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Scorpion. Ia stați așa că s-au întors multe. Aici câte avem? 1, 2, 3. Bun. Haideți să vedem. Simte interesant. Voi și cu balanța ce aveți câte 3 mesaje. Avem aici îndoială, singurătate, negativitate, fără speranță și nemulțumire, la care cu siguranță va trebui să renunțați. Avem distanță, ceva care simțiți că vă blochează, că e vorba de o chestie emoțională, fizică, o distanțare fizică sau emoțională, un timp care parcă se cam termină, și cineva care spionează.
anumite invidii. Foarte interesant, să știți, sunt foarte provocatoare aceste mesaje și deloc întâmplătoare. Dragii mei, se pare că voi încă, nu știu, aș vedea aceste 3 mesaje ca o descriere mai degrabă a unei stări interioare. Un mod de a reacționa la o situație care se pare că încă nu este total clară pentru voi. Ce înseamnă asta? Că totuși încă nu aveți o gândire foarte pozitivă, sunteți, poate unii dintre voi aveți îndoiele, aveți într-o stare de singurătate, poate cu o gândire negativă, lipsă de speranță, nemulțumire, poate că sunteți mult mai retrași, vă simțiți poate blocați, din cauza poate unei distanțări emoționale sau fizice. Dar pe de altă parte avem și observare, supraveghere, strângere de informații, da? O încercare ca voi să înțelegeți pe cineva sau să urmăriți o situație de la distanță. Așa că mesajul principal pentru voi, dragilor, voi trebuie să aveți grijă să nu transformați această lipsă de claritate într-o poveste construită doar din presupuneri. Când nu știți ce se întâmplă, poate apărea această tendință de a vă retrage prea mult, de a analiza, cum bine am văzut, prea excesiv anumite situații, anumite lucruri din viața voastră și de a căuta informații pentru a vă confirma ceea ce voi deja vă temeți că este adevărat. Așa că nu lăsați îndoielile, nu lăsați nesiguranța să spună o poveste înainte să aveți toate răspunsurile. Mai ales dacă simțiți nevoia să vă retrageți, folosiți această perioadă pentru clarificare și nu pentru a vă izola complet. Observați, ascultați, adunați informațiile de care aveți nevoie, dar nu trageți concluzii bazându-vă doar pe tot felul de presupuneri și tot felul de scenarii, da? Pentru că uneori, știți cum e, ceea ce pare un blocaj este doar pur și simplu o perioadă în care adevărul încă începe să prindă contur. Da? E adevărat, ultimul mesaj ne poate vorbi și de sensul ăsta literal până la urmă, că cineva e cu ochii pe voi. Este cineva care observă, cineva care așteaptă, cineva care încearcă să înțeleagă de fapt ce se întâmplă înainte de a acționa. Bun, dragii mei, cam aceasta este lectura pentru voi, pentru acest sfârșit de august. Eu vă mulțumesc desigur tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură pentru septembrie de data aceasta, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.